Bă, lasă-mă! Hai că, bă, frate, filmez tot drumul, ia lasă-mă. Am plecat. Dar ce bine filmează. Hai, mulțumesc. Ce vrei? Mișcă-te, mișcă-te. Hai, frate, lasă-mă să filmez. What the fuck did you take photo? Can you please show it to me? What the fuck? Tot îi spun. Tare în coș. Ești extraterestru. Frate, dar nu mai fă! Uite, spun! Uite, așa avem. Se vede ceva fel de castel. De frumos e la mine. Stați. Să vedem mai uitați. Alta. Pe aici aici trăiesc eu. Pe aici trăiesc. E mișto. Avem traderul. Eu înainte de omul meu se joacă 99. Cine se mai joacă jocul ăla prost? Nu mai îmi place. Hei? O să fac bani pe tine acolo. Flori. David, te doare bandit. Ninja Kawasaki! Era un Ninja Kawasaki. Am văzut. Kawasaki. Am noroc. Mi-a picat și mi-a Cătăline! Vrei să te uiți ce amuzante? Nu! David, mi-a picat piele de urs. O să fac traderul. Cu pielea de urs. Dar filmează bine acolo. Mulțumesc! Cine mi-a dat mesaj? Easy la mână. A lui cine-i telefon? Am omorât. Ia uite cât de frumos arată. Uite-te acolo. Vezi norii ăia? Ăia nu sunt nori, ăia nu sunt nori. A, da, nu sunt nori. E de la... Știi de unde e?
Avioane cu reacție. Dar ce frumos e, zici că e Aurora în fiș. Adevărat. Da, zici că e adevărat Aurora boreală. Știu că e adevărat. Dar se vede în asta pe bune. Muzeul Național de ce scrie? Muzeul Național și Pe cine a sunat? Dimitrie nu știu ce. Stai să mă uit. Dimitrie Art. Parcă Art scrie, că nu văd bine. Uite cât de mulți oameni sunt! Da. Cât de mulți. Alo. Ia, casă. Picasso, David și Suvonic. What the fuck? Ce e aia? Dă-l pe 1. Da, apasă pe 1. Avem Arcul de Triumf, dragii mei! Care e Arcul de Triumf? Ce e? Ce monument? Arcul de Triumf, Arcul de Triumf. Ce scrie? Putem să vedem. Ați vizitat vreodată Arcul de Triumf? Arcul de Triumf e la fel ca la Paris. Știu. Țările au un arc de triumf. Am zis la internet. Stai jos pe scaun, Daria. De ușor era. Nu știu că eu am dat.
știu. Spune că pică shotgun. Ia, ai pică shotgun? Dar ce bagă? Ți rubicesc? A găsit asta, domnul ce a găsit. Avem o 7 la zile. Avem o 7. Nu avem Da, frate! Two runners, you can see them. No points. Oh, look at them. Look. Ia, David, deschide. They are two runners, bro, two runners. They are fighting there. Look at them. My man is vomiting. No, hell no, my man is vomiting. My man is vomiting. Bro, my man is vomiting. Tare. Ăla. Aia doi. Uite. My men are vomiting. Aia doi de la semafor. Vomită. Da, uite. E, da. Ambulanțe! Yay! A venit la sășoare. Ambulanțe! Da, malecă și malet. What the fuck is this? You see that tall building? Bro! That tall building. Oh my fucking Mai god. fi aici pentru că Da. uite cât de mare e aia. Ăla e bloc, boss. Ăla e bloc. Știu dacă de mare e. O, ce doamne. Get the fuck, bă. Cum arăți? Fucking got you, bitch, I'm done with Tom Ford eyewear. De ce e televizorul? Unde? Oh. What? Dacă de bine arată că merge așa. Zici că e o cameră din aia. Ce ai făcut? Mi-a căzut telefonul.